Bună seara, doamnelor și domnilor. Continuă reacțiile la protestul de vinerea trecută, din 10 august. Premierul României, Viorica Dăncilă, a trimis o scrisoare liderilor Uniunii Europene, o scrisoare care a apărut pe surse. Mai întâi jurnalistul Ovidiu Vanghele, apoi și alte site-uri au publicat această scrisoare integrală. O să o discutăm în această seară, pentru că ea conține cel puțin două, trei manipulări, minciuni evidente ale Vioricăi Dăncilă, omul de casă al lui Liviu Dragnea. Prima și cea mai importantă este că s-a încercat ocuparea, în mod repetat, ocuparea sediului guvernului, ceea ce este absolut fals. Nu există nicio probă video, în ciuda miilor de filme și de fotografii care au fost distribuite deja pe internet, nicio probă că cineva ar fi reușit sau ar fi încercat să pătrundă dincolo de cordonul de jandar pentru a ocupa sediul guvernului din Piața Victoriei. O să vorbim în această seară despre asta. Acum vă citesc însă un comunicat al parchetului general, care de-abia a fost difuzat presei, un comunicat în care procurorul general Augustin Lazăr denunță și atacurile mediatice împotriva unor procurori. În urma activităților desfășurate în cursul zilei de astăzi, 17 august, în dosarul privind anchetarea evenimentelor ce au avut loc cu ocazia mitingului organizat în București, zona Piața Victoriei, în data de 10 august 2018, evenimente care au avut ca rezultat rănirea mai multor persoane, numărul plângerilor înregistrate a ajuns la 238, fiind efectuate până în prezent 106 audieri. Sunt în curs de desfășurare activități investigative pentru identificarea persoanelor implicate în comiterea violențelor, inclusiv din rândul forțelor de ordine, se mai arată în comunicatul parchetului general. Menționăm că în perioada 18-19 august, între orele 9 și 14, se va desfășura activitatea de relații cu publicul la sediul parchetului militar, de pe lângă Tribunalul Militar București, strada George Georgescu numărul 3. Iar începând cu 20 august, se vor efectua acte de urmărire penală, inclusiv primirea de plângeri sau denunțuri la sediul parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție, situat în Bulevardul Libertății numărul 12. Procurorul general al parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție avertizează asupra pericolului generat de atacurile sistematice din media la care sunt supuși unii procurori care instrumentează dosarele aflate în atenția opiniei publice. Totodată reiterează asigurarea efectuării unor anchete imparțiale și efective pentru aflarea adevărului privind faptele comise, identificarea persoanelor implicate, precum și stabilirii responsabilităților legale. E un comunicat pe care probabil opinia publică l-aștepta, pentru că în aceste zile s-a discutat mult despre această anchetă, despre cum se derulează ea, care este miza ei, dar și despre oamenii din parchetul militar. Am avut de-a lungul timpului numeroase dezvăluiri despre procurori militari care au tergiversat sau chiar au închis dosare importante, cum sunt dosarele Revoluției și Mineriadei din 13-15 iunie 1990. Aceiași procurori militari, în urma deciziei CEDO, au redeschis aceste dosare, ba chiar l-au trimis în instanță. Asta nu înseamnă că noi, ca jurnaliști, suntem mulțumiți de activitatea tuturor procurorilor militari, de altfel nu sunt mulți. Sunt probabil 20 de procurori militari la secția parchetelor militare, probabil că mulți din ei sunt în concediu. O să vedem cine anchetează aceste evenimente din 10 august, o zi care va rămâne ca o zi neagră în istoria recentă a României. Discutăm în această seară despre asta și despre multe altele, împreună cu jurnalista Emilia Șercan. Bună seara, Emilia. Bună seara. Și colegii mei, Răzvan Chiruță și Petre Bădică. Bună seara. Bună seara. Sigur că avem și un subiect pe care l-am pregătit special pentru voi. Este dezvăluirea de astăzi din revista Newsweek despre șeful Curții Constituționale, Valer Dorneanu, dar despre asta o să discutăm puțin mai târziu. Aș vrea să vă arăt un nou film și le cer colegilor din regie să-l pregătească, un nou filmuleț care arată încă o dată, dacă mai era nevoie, cum forțele de ordine au atacat oameni pașnici care protestau vineri 10 august, aruncând o grenadă, da? Avem filmul exploziei unei grenade în mijlocul manifestanților. Nici vorbă de violențe din partea lor, nu există nicio justificare pentru ceea ce veți vedea acum. Sunt niște imagini absolut șocante, vedeți cum oamenii stau calmi și vedeți cum explodează grenada în mijlocul lor. Deci niciunul dintre acești oameni nu comitea vreun act de violență. Oamenii erau răsfirați undeva în piață,
discutau, scandau, da? Și uitați-vă la momentul exploziei, da? În mijlocul mulțimii, acolo unde nu exista nicio violență, niciun jandarm, explodează o grenadă. Atenție, asta se petrece ziua, încă nu este întuneric, da? Încă nu veni să țestoasele ninja să dea cu tunul, cu apă și cu... Deci asta se petrece în mijlocul zilei, când oamenii protestează, scandează și li se trimite o grenadă undeva în mijlocul mulțimii, unde nu este niciun jandarm. Nimeni nu e agresat acolo, da? Înainte de producerea acestei explozii. Cum ți se par, cum vi se par imaginile astea? Păi, eu am spus, am scris ieri pe Facebook un text și chiar am vorbit despre provocările pe care jandarmeria română le-a făcut la adresa protestatarilor, persoanelor care au protestat în Piața Victoriei. Și mai mult de atât, am vorbit despre o hărțuire permanentă, despre faptul că lumea din piață a fost întărâtată, că lumea din piață a fost agresată cu astfel de petarde aruncate în mijlocul mulțimii, cu grenadă. Tu spui că e o grenadă, probabil că așa și este. Vedem fumul pe care îl degajă acel obiect care a fost aruncat acolo, plus gaze lacrimogene aruncate în mijlocul protestatarilor, în zone în care nu existau huligani, în zone în care nu existau jandarmi, în zone foarte liniștite, unde lumea efectiv stătea și striga, scanda împotriva guvernului. Vreau să le atrag atenția oamenilor care se uită la noi. Încă o dată, nimeni nu are cum să nu condamne orice act de violență comis împotriva jandarmilor, fără nicio motivație, cum a fost acel incident cu cei doi jandarmi atacați de niște persoane, persoane reținute între timp, care vor da socoteală în urma anchetei procurorilor pentru ceea ce au făcut. Dar încă o dată, ce vedeți în imagine, sunt niște oameni absolut pașnici, niciunul dintre ei nu comite vreun act de violență, nu-l vedeți aruncând cu ceva, da? Și în mijlocul mulțimii, în timpul zilei, este aruncată acea grenadă, vedeți explozia și apoi fumul, da? Fără niciun motiv. Oamenii își duc mâna la gură pentru că încearcă să-și protejeze, da, căile respiratorii, pentru că ăla este gaz iritant lacrimogen. Niciunul dintre ei nu comitea vreun act de violență. Oamenii păreau foarte pașnici, erau respirați. Nu există nicio confruntare între ei și forțele de ordine. Ei sunt departe în mulțime, departe de linia, să spunem, care desparte scutierii, jandarmii cu gărduțurile acelea de mulțime, da? Asta mi se pare absolut șocant, că niște oameni care erau dincolo de cei presupus a fi violenți, care i-ar fi înfruntat pe jandarmi, primesc această grenadă în mijlocul lor fără nicio motivație. Puteau fi răniți oamenii de acolo, sau probabil că și sunt unii de acolo răniți. Mie mi se pare amuzant, mă rog, amuzant, mi se pare enervant, de fapt, faptul, modul cum s-a tot vorbit, cu ușurința cu care se aruncă cu cuvinte. De pe vremea mandatului Traian Băsescu, de când Antena 3 și au început să spună de dictatură, și de atunci încoace se aruncă cu cuvinte grele care au marcat tragedii din istoria pentru niște lucruri care nu au nicio legătură, gen dictatură, procese staliniste, deținuți politici. La fel și acum, lovitură de stat. Păi da, să-mi fie iertat. Așa se face o lovitură de stat cu 100 de huligani. Loviturile de stat, vin armata, se scot tancurile în stradă, se asaltează, adică dacă ne uităm la ce s-a întâmplat în Turcia, cel mai aproape, pe acolo au venit 100 de huligani și au încercat să-l dea jos pe Erdogan, acolo e vorba de general, de armată, de tancuri, de tot felul de comploturi. Aici mizeria asta, minciuna asta pe care o promovează și presa lor aservită, și ei, și acum Dăncilă în scrisoarea asta, că s-a încercat dărâmarea guvernului. Păi cum s-a încercat dărâmarea guvernului? Cu niște oameni pașnici și cu 100 de huligani? Păi nu cred că așa se dărâmă guvernele. Avem, adică... eu o să difuzăm în această seară acest film de mai multe ori pentru a fi foarte clar pentru toată lumea. Repet, sunt oameni care au intrat într-o confruntare cu jandarmi. Am arătat însă în această săptămână, în emisiunea noastră,
toate imaginile cu oameni absolut pașnici care ridicau mâinile și care erau loviți în mod gratuit de jandarmi. V-am arătat aseară imaginea acelui absolut șocantă, acelui adolescent care este singur în mijlocul trotuarului și este lovit cu scutul în cap și cu bastonul la coaste de doi jandarmi, fără nicio motivație. Acel adolescent nu se putea opune unei coloane de jandarmi. Tu spui, Sabin, că nu era nicio motivație. Eu cred că era o motivație, pentru că dacă stăm și ne gândim la cele spuse de domnul major Cazan, Laurențiu Cazan, ieri, dumnealui zice, spune faptul că, o informație foarte interesantă de altfel, faptul că ordinul sau în fine discuția despre evacuarea pieței și decizia privind evacuarea pieței a fost luată de către responsabilii și șefii din jandarmerie împreună cu doamna prefect Speranța Cliseru la ora 20. La ora 20, probabil că imaginile pe care le-am văzut acum mai devreme cu acea grenadă explodată în mijlocul protestatarilor este undeva în jurul orei 20, pentru că e lumină afară. Ei, aceste, cum să spun eu, pentru a se putea justifica evacuarea în forță a pieței, a pieței Victoriei, e clar că lumea a fost provocată, așa cum spuneam mai devreme, a fost întărâtată, a fost hărțuită cu aceste grenade, cu aceste gaze lacrimogene. Cred că una dintre cele mai afectate zone a fost zona Antipa, care este absolut recunoscută ca fiind zona în care se adună familiile cu copii și presa. Acolo era o zonă în care se aflau masiv persoane cu copii, unii dintre ei bebeluși, copii mici. Dar numai puțin, Emilia, uitați-vă încă o dată. Mai devreme ați văzut filmulețul cu acel adolescent lovit de jandarmi și acum îi aveți în imagine, da? Îl vedeți pe domnul Sindile în cămașă bleu. Este actualul șef al jandarmeriei, un domn originar din Teleorman, evident. Lângă celebrul colonel Paraschiv Înalt. Și ați văzut cum dădea ordine, îl bătea pe spate pe un jandarm și îi spunea ce să facă. Vom difuza și un alt filmuleț în care o să-l vedeți din nou pe Sindile, într-o scenă absolut șocantă. Un cetățean ia un bocac în gură de la un jandarm, e plin de sânge. Uitați-vă acum, acest cetățean ia un bocac în gură de la jandarm. El nu e reținut, nu e băgat în dubă, n-a comis nicio violență. Îi curge sângele pe față, da? Uitați-vă la el, e sânge pe fața lui. Și veți vedea la un moment dat cum trece, uitați-l, trece prin cadru domnul Sindile, nou șef al jandarmeriei române. Deci domnul Sindile a fost în miezul evenimentelor, a comandat practic efectivele, deși ni s-a spus că le-a comandat maiorul Cazan. Și vedeți cum se uită la, că e filmat acest cetățean, care apoi începe să protesteze. Omul e lovit cu bocan cu gură, după care e lăsat acolo. Nu e reținut, nu e acuzat de nimic. Te rog, Petre. În fiecare zi mai găsim un șef al jandarmeriei sau a unui corp al jandarmeriei care a fost în piață. Chestia a fost orchestrată și premeditată din primele ore și eu, din primele ore, nu, mă refer în jurul orei 17 și de ce invoc ora asta? Mi-aduc aminte că veneam de la Deva, eram pe autostradă, era în jur de 5:30-6 și a început să se prindă un post de știri care nu are acoperire națională, ci doar în București. Și prima știre sau primele vorbe pe care le-am auzit au fost în Piața Victoriei se dă cu gaze lacrimogene. Am crezut, sincer, venind 5-6 ore și ne uitându-mă la televizor, că diaspora s-a mobilizat și sunt 20, 30, 50 de mii de oameni din moment ce se dă deja cu gaze lacrimogene. Fals. Imediat moderatorul sau cine era în studio a spus că sunt 2.000-2.500 de oameni. Și Emilia a invocat și a menționat ora 8. E foarte importantă pentru că asta arată că de la ora 5:30-6 maxim, când s-a dat prima dată cu gaze și ora 8, când ei s-au gândit să evacueze sau să ia măsuri mai dure, vorbim de 3 ore în care jandarmii au hărțuit și au provocat non-stop mulțimea. Cu gaze, mai lovind cu obiecte contundente, etc. Cam asta cred că s-a întâmplat în primele ore ale protestului. Și cred că mai e ceva de spus aici, dincolo de faptul că lumea a fost provocată, a fost hărțuită. Cred că e important de spus
cum se așteptau jandarmii și șefii căpeteniile jandarmilor să reacționeze lumea dacă, ea e, dacă în mod evident sunt aruncate petarde și grenade lacrimogene în mijlocul protestatarilor pașnici. Deci nimeni nu neagă prezența unor huligani sau a unor incitatori în piață. Dar dincolo de acei huligani și incitatori, lumea a fost provocată. Cum să reacționeze lumea dacă ea este în mod evident? Nu, e o chestiune foarte simplă de psihologia maselor, de, cum să spun, o reacție absolut firească a oamenilor în momentul în care ei sunt pașnici. Știu că acolo au venit doar ca să strige, să scandeze împotriva guvernului. Sau, în fine, a nemulțumirilor pe care ei le-au adunat în acest an de zile, referitoare la interferența în justiție și așa mai departe. Lumea stă acolo și strigă, nu? Fără niciun fel de intenție violentă și cu toate astea autoritățile statului, reprezentate de această dată prin jandarmi, cei care ar fi trebuit să fie acolo ca să protejeze lumea, îi provoacă și întărâtă pe oameni. Haideți să vă arăt o imagine și vreau să demontăm, da? Vreau să demontăm, dacă putem să fim puțin atenți, vreau să demontăm, haideți să vedem fotografia cu căștile, da? Ca să demontăm o altă diversiune, da? S-a spus că acești jandarmi au niște numere de identificare pe cască. Ei bine, ce vedeți acolo în circuit cu roșu, da? Nu se vede chiar foarte bine, trebuie să dați contrastul la televizor mai tare. Veți vedea că pe casca acestui jandarm este lipit cu mai multe benzi, cu banda adezivă neagră. Sunt lipite niște bucăți de banda adezivă neagră pentru a ascunde numărul de identificare al acelui jandarm, da? Căștile acestor jandarmi au o serie și un număr corespunzător fiecărui lucrător, da, din acel detașament. Și acest jandarm, atenție, imaginea asta apare imaginea asta apare, este făcută de Passport Productions, am luat-o de pe pagina lor de Facebook, de pe Facebook. Și aceste imagini sunt inclusiv în filmul pe care jandarmeria îl publică despre aceste incidente. Și veți vedea cum se vede foarte clar că oamenii ăștia au venit pregătiți cu căștile, cu acel număr anonimiz, acoperit numărul respectiv, pentru ca nimeni să nu-i recunoască. Mare atenție! Asta arată că au venit pregătiți de altceva. Păi asta, exact, asta arată în mod clar intenția și asta voiam să cum să spun eu, ar trebui să insistăm asupra prezenței doamnei Cliseru, prefectul Capitalei, în centrul de comandă al jandarmeriei, încă de la ora 4, informație pe care o dă tot domnul major Cazan. După care doamna Cliseru, de principiu, împreună cu șefii jandarmeriei, ia decizia de evacuare a pieței la ora 20, iar evacuarea pieței se produce efectiv la ora 23:11. Ce vedem? Un interval foarte mare de timp în care, cum spuneam, s-au aruncat grenade, petarde, lacrimogene, lumea a fost hărțuită, a fost provocată în mod constant. Mai mult, acum ne arăți aceste imagini care sunt absolut uimitoare cu jandarmi care și-au protejat numărul de identificare astfel încât să nu fie, identificați în final. Deci este foarte clar în acest moment, cred că pentru toată lumea de bună credință, faptul că jandarmii nu au venit acolo pentru a asigura un perimetru, pentru a, cum să spun eu, pentru a marca un perimetru și pentru a asigura liniștea, știu eu, și siguranța protestului, ci ei au venit acolo să spargă protestul și, ba mai mult, să lupte cu acei infiltrați, probabil, care au fost aduși în mod special, huliganii aduși în mod special în piață. Deci, imaginea asta e importantă pentru că demontează o altă diversiune, da, din aceste zile, că pot fi identificați acei jandarmi după numărul de pe cască. Da? Jandarmii și-au lipit cu banda adezivă neagră acel număr pentru ca cetățenii sau cei care filmează să nu-i poată identifica. Asta demontează inclusiv minciuna colonelului Paraschiv, care spune că ai mei aveau serii de identificare. Nu! Unii dintre ei își lipiseră și anonimizaseră aceste numere tocmai pentru că veniseră pregătiți. Atenție, imaginea este iarăși ziua, vedeți, nu e întuneric. Da?
Ei și-au lipit aceste numere tocmai pentru ca cetățenii să nu-i poată recunoaște în cazul unei anchete. De ce au venit pregătiți de asta? Pentru că dacă nu erau pregătiți de violențe, de ce și-ar fi anonimizat acel... O luăm pe bază de logică, Răzvan Chiruță. De ce și-ar fi pus acea bandă de zicuri? Ce mi-a rămas în cap? Mi-a rămas în cap din cele două filmări cu Sindile, fața lui de golan violent. Deci deci se vede ura pe fața lui, deci în acele imagini când țipă la jandarmul și are foarte multă ură. Eu dacă l-aș vedea pe omul ăla, aș trece pe partea cealaltă, că m-aș gândi că la are agresivitate în el, emană agresivitate. Ce e grav în toată povestea este că să se împlinește o săptămână de când s-a întâmplat evenimentele astea, nu avem absolut nici o demisie, absolut nicio demisie. Viorica Dăncilă trimite scrisori ridicole la Bruxelles, nerespectă protocolul, în primul rând asta, nu a respectat protocolul, trimite scrisori, a tăcut din gură, a transmis cum ai arătat și tu ieri, numai comunicate pentru cu totul alte lucruri, nu a spus absolut nimic despre povestea asta cu Bruxelles, cu jandarmeria, până azi când a trimis scrisoarea asta ridicolă. Carmen Dan a spus câte ceva la început, după care a tăcut, a dispărut. Cu Coș a ieșit în convenție de presă să ne spună că el merită să îi se dea mandatul, pentru că asta a fost mesajul lui cu Coș, nu? Da, el a absolvit un examen și că el așteaptă în continuare să fie în continuare șeful poliției. Sindile ăsta care, uite și ce față de golan, îmi pare rău că o zic așa direct și că atât de brutal, dar are o față de golan violent. Păi ăsta mă pocnește, eu nu o scrieți acum de la B1, să merg pe partea, să fiu atent. Seamănă un pic cu Ionel Ganea, care era un atacant. Exact, da, de ăla care se cu crampoanele la tine. Domnul Sindile înțeleg că e periculos, are centura neagră, nu știu ce are. Se vede asta. Deși nu e bine să te iei de fața omului, știi, dar cazul ăsta chiar transmite violență. Da, ia uite. Băieți cu antrenament. Paraschiv, când a făcut glumă, a făcut o glumă că Utiș, că... Poate să, nu știu, ceva de genul că săptămâna viitoare nu știu dacă mai sunteți. Am șoptește cineva în cască. Cu Coș are centura neagră. Sindile nu știm ce centură are. Centura... Cu Paraschiv, când i-a zis că n-a făcut o glumă că Utiș și a spus că poate săptămâna viitoare nu o să mai fiți pe ei sau ceva în genul ăsta, l-a întrebat așa mirat, da, aveți noi asta ceva informații, adică el nu are niciun gând să plece de acolo, Doamne, vedeți cum adică să mai fiu săptămâna asta aici? Da. Laurențiu Cazana l-a întrebat insistent de moderator dacă își dă demisia, dorea cotită că se mai gândit, că el își analizează lucrurile, dar se mai gândește, nimeni nu și-a demis. Răzvan, în România nu există această instituție de emisie. A fost un incident recent, acum câțiva ani, în Letonia, când s-a prăbușit un mol și premierul și-a dat demisia, deși nu avea nicio treabă cu molul ăla. Dar și-a dat așa, în mod simbolic, au murit oameni în molul ăla. La noi, guvernul e direct implicat în represiune. Nimeni strege o săptămână și nimeni nici măcar nu se gândește. Tot în logica celor spuse de Răzvan, cred că e important de notat și, în fine, poate ar trebui să ne gândim cu, nu știu, să luăm următoarele două informații cu să le privim altfel decât le-am discutat până acum. Și anume, doamna Dăncilă și-a luat concediu exact în săptămâna... Asta nu cred că e o coincidență, sincer. Exact. La fel și doamna Carmen Dan în seara în care au fost protestele era în concediu. Cu toate acestea, ea s-a aflat în sediul Ministerului de Interne până la ora 3 dimineața. Dar ce-a fi făcut ea acolo la sediu? Formal, păi ce-a putut să facă dacă acolo era acel centru operativ de comandă din cadrul... Eu întreb retoric. Retoric, evident. Retoric, da? Dar ideea este, formal, cele două doamne sunt în concediu. Cel puțin în cazul doamnei Dan, cred că este foarte important faptul că era în concediu, pentru că dacă se va ajunge la o responsabilitate, inclusiv ierarhică și inclusiv pe linie politică, vom ajunge să dăm din nume și să spunem, păi doamna Dan era în concediu, cum să o tragem noi la răspundere pe doamna Dan? Da, acum, înainte, trebuie să luăm pauza de publicitate, dar înainte de asta vă spun și o să-i cer scuze domnului procuror general Augustin Lazăr, sper că va înțelege acest lucru, sper ca domnul Bogdan Pârlog, procurorul militar, pentru că aici a fost o altă diversiune, procurorul militar care a fost în Piața Victoriei, despre care jandarmeria spune că a supervizat, reprezentanții jandarmeriei spun că a supervizat acțiunea jandarmeriei, este ilegal, nu se poate așa ceva, nu există. Reprezentanții parchetului au negat, au spus că el era, a dat și o declarație, omul a spus că el era în drum spre casă și s-a oprit acolo, dar de fapt, nu știu, ceva în ceață, da? Cu acel procuror Bogdan Pârlog.
Eu o să-i cer scuze procurorului general Augustin Lazăr, sper să nu înțeleagă că ăsta e un atac mediatic la procurorii care anchetează aceste cazuri. Sper ca domnul Pârloc să nu ancheteze în niciun fel acest caz ce s-a întâmplat pe 10 august și vă spun și de ce. Domnul Pârloc este incompatibilitate. Domnul Pârloc a fost tovarăș de misiune în Afganistan cu colonelul Cucoș. Și o să vă arătăm imediat după pauza publicitară documentele care dovedesc acest lucru. Ba mai mult, a făcut România de râs în Afganistan domnul Bogdan Pârloc, astfel încât șeful misiunii EUPOL, da, a cerut retragerea lui de acolo pentru că cerea prea multe zile de concediu domnul Pârloc. O să vă arătăm legăturile dintre un procuror militar, proaspăt procuror militar, domnul Bogdan Pârloc, abia din ianuarie anul acesta a fost transferat la parchetul militar. Domnul Bogdan Pârloc a fost în piață în ziua de vineri 10 august. Jandarmeria a invocat prezența lui în sensul că ar fi avut practic o supervizare din partea parchetului militar pentru toate acțiunile din piață și că totul este în regulă din moment ce a fost acolo un reprezentant al parchetului militar. Parchetul a dezmințit această informație pentru că domnul Pârloc era în timpul liber în piața Victoriei, nu avea cum să fie acolo în vreo misiune de supervizare, nu există așa ceva. Dar o să vă arătăm CV-ul domnului Pârloc și e foarte interesant că domnul Pârloc în cariera lui de procuror, da, aveți aici, a fost între 2010 și 2013 detașat în cadrul misiunii EUPOL Afganistan în calitatea de, în funcția de expert UE și mentor al procurorului general al Afganistanului în domeniul combaterii corupției, parchetul de pe lângă Tribunalul București. Deci a fost trimis timp de 2 ani și ceva în Afganistan, da? Și acum să pregătim CV-ul domnului Sebastian Cucoș, fostul șef al jandarmeriei române, cel care era în funcție încă pe 10 august și veți vedea din CV-ul domnului Cucoș că și domnul Cucoș a fost cam în aceeași perioadă în Afganistan. Hai să punem CV-ul, da? Domnul Sebastian Cucoș, rezultă din CV-ul lui, a fost în anul 2011 în Afganistan, deci în perioada în care era și procurorul Pârloc acolo, după cum vedeți acolo, da? Deci a fost și el detașat în Afganistan, au fost colegi, au fost în aceeași misiune, da? Pe lângă EUPOL. S-au întâlnit și s-au cunoscut acolo fără doar și poate. Relația lor datează de atunci, deci de 6-7 ani, relația lor de amiciție. Așa s-ar putea explica prezența domnului Pârloc în piață. Ce e mai interesant este însă că domnul Pârloc a provocat un scandal internațional în Afganistan. Da? Avem o postare de pe site-ul coalițiaromânilor.org, da? În care se relatează conflictul dintre procurorul Bogdan Pârloc, cel aflat în piața Victoriei pe 10 august, și misiunea EUPOL din Afganistan. Și este redată decizia din 26 martie 2013, este anul în care a plecat domnul Pârloc de acolo, a fost retras de acolo, a domnului Carl Ache Roghe, comandantul misiunii EUPOL din Afganistan, care îi respinge cererea de concediu domnului Pârloc și spunând că domnul Pârloc vrea să-și ia mai multe zile de concediu decât limita legală, da, de 20 de zile în total, într-o perioadă de 12 luni de la momentul plecării în misiune. Deci domnul Pârloc era trimis în Afganistan, dar el vrea să stea mai mult de 20 de zile pe an în concediu, da? Și șeful EUPOL îi respinge această cerere, după care adresează României o solicitare să-l retragă pe domnul Pârloc din Afganistan. Asta ca să ne lămurim cum stă și cu acest episod și ce căuta domnul Pârloc în piață, a dus probabil pe baza prieteniei lui cu domnul Cucoș. Nicio legătură cu vreo misiune a procuraturii militare care nu se ocupă cu așa ceva, să supervizeze niște proteste și acțiunile jandarmeriei. E, cum ți se pare asta? Cum ți se pare? Scuze. El cred că a fost adus și făcea parte dintr-un plan, nu știu, CD, în sens, planul eșecului acestei propagande. Pentru că lucrurile în piață au mers într-un crescendo pe care l-am tot subliniat în zilele astea.
oameni provocați, apoi intervenția, apariția a doua zi a declarațiilor belicoase a domnului Dragnea, a comunicatului de presă a doamnei Dăncilă, când lucrurile, când au apărut filmulețele din care s-a văzut că lucrurile nu au stat așa și că de fapt protestatarii au fost cei bătuți și violentați de către jandarmi, a trebuit să existe un martor, o voce de care oficială să se ține seama. Și atunci a apărut acest domn Pârlog, care ar fi trebuit să fie cel care să prezinte oficial tabloul din piață. Doar că parchetul a spus, domnule, stai un pic că tu n-ai fost acolo cu misiunea asta, vezi dumneata de drum. Cred că asta a fost rolul procurorului. Da, decizia domnului Pârlog, ca să vă mai dau niște amănunte, Emilia Cercan, sper că o să-ți placă asta, decizia de transfer care datează din ianuarie anul acesta la parchetul, de la parchetul de pe lângă Tribunalul București la parchetul militar, a fost semnată de vicepreședintele CSM, Codruț Olaru, plagiator, avansat ilegal în grad și așa mai departe. Deci, de general, da, general, domnul Codruț Olaru e general. Codruț Olaru este și el procuror militar. Da, și a rezervat de... postul că e la CSM. Sigur, da? Acum e la CSM, dar... A rezervat... masa și ca la, ca la nuntă, știți, ai rezervat exact masa la restaurant și a rezervat masa la restaurant. Dar mie mi se pare interesant, pentru că asta arată încă o dată că jandarmeria a avut o intenție din moment ce l-a adus în piață pe un procuror absolut militar înainte absolut de a începe orice fel de absolut acțiune. Iar din comunicările oficiale, iarăși sunt semne de întrebare asupra unei chestiuni care este pe atât de sensibilă și pe atât de relevantă în contextul acestor evenimente. În prima fază, doamna Carmen Dan a ieșit și ne-a dat confirmarea că acțiunea a fost supervizată de procuror, după care am văzut domnul prim-procuror Corbu de la parchetul militar, care a spus că n-a fost niciun procuror delegat să facă parte din acel comandament de al jandarmeriei, al operațiunii. După care am văzut iarăși că tot parchetul militar revine și spune nu că domnul Pârlog de fapt s-a aflat în piață pentru că are dreptul să se autosesizeze și a fost acolo pe parcursul mai multor ore. Asta după ce iarăși ni s-a spus că era în drumul domniei sale spre casă. Cu toate că era în drumul domniei sale spre casă, pe la ora 4 dimineața face acea ordonanță de autosesizare prin care se deschide un dosar penal. Nu mi este foarte clar dacă domnul Cucoș, în virtutea relației dintre domnul Pârlog și domnul Cucoș, domnul Pârlog s-a aflat în piață după ce și-a dat seama că, în fine, presa a început să pună întrebări cu privire la prezența domniei sale în piață, parchetul și-a dat seama că s-ar putea să existe o vulnerabilitate din această perspectivă. Vine parchetul și încearcă cumva să se delimiteze de domnul Pârlog, după care acum parchetul vine și ne spune nu, păi domnul Pârlog a făcut bine că a făcut respectiva ordonanță de autosesizare și că sunt materiale importante și relevante aduse, că e corect făcută, legal și așa mai departe și că în baza respectivei ordonanțe s-au aflat materiale, s-au adunat materiale relevante. Deci nu mi este foarte clar de ce sub autoritatea parchetului general, care are acum preluat dosarul, nu ni se explică foarte clar cum a ajuns domnul Pârlog acolo și care a fost scopul și rolul domniei sale în toată această... Pentru că, repet, lucrurile au luat o asemenea amploare. Toată lumea cere, dincolo de, cum să spun eu, dincolo de faptul că zilele, nu, lumea a ieșit în piață în fiecare seară de după seara de vineri. Există și alte forme de, cum să spun eu, de revoltă și de protest ale societății civile la adresa evenimentelor de vineri. Și toată lumea, sau în fine, foarte mare parte din societatea aceasta are nevoie de clarificări și de răspunsuri până la finalizarea anchetei. Să spunem ceva despre domnul Pârlog. Domnul Pârlog a dat un interviu unui jurnalist de la Libertatea
care foarte bine, jurnaliștii trebuie să obțină informații, declarații, chiar dacă declarațiile astea sunt corecte, nu sunt corecte, o să vedem. Dar domnul Pârroc spune nu exista nicio acoperire legală pentru a supraveghe și întreba dacă cum ați ajuns în piață. Păi zice, am plecat de la serviciu, ok, și am ajuns în piața Victoriei după vreo oră. Și, păi zice, asta și eu m-am uitat pe acolo și zice, dar nu m-am sesizat atunci, m-am sesizat la 4 dimineața. Păi, post factum, deci a stat multe ore acolo. Dar ce e important, domnul Pârloc e posibil să fi fost folosit fără știrea lui. I s-a spus, vină în piață. După care jandarmeria a ieșit cu această informație, avem supravegherea parchetului militar, ceea ce e fals. Nu există o acoperire legală să cheme un procuror militar înainte de a se întâmpla ceva. Da? Doi, nu exista o adresare oficială a jandarmeriei care spune către parchetul militar, în atenția domnului procuror șef, vă rugăm să ne delegați un procuror pentru nu știu ce, nu există o astfel de solicitare. Deci este clar o diversiune. Acum nu știm dacă domnul Pârloc a fost folosit fără știrea lui pe baza preteniei cu Cucoș din Afganistan. Dar sau pur și simplu se poate afla era foarte, parte din acest... Și lucrul acesta cred că se poate foarte, foarte simplu afla dacă se iau, nu știu, listing-ul apelurilor telefonice ale domnului Pârloc. Și dacă vedem că dumnealui a vorbit în zilele premergătoare, cu o zi sau poate chiar în aceeași zi, cu domnul Cocoș. Da. Deci, lucrul înșoptește o vrăbiuță în cască, se numește jurnal de operațiuni, cică. Așa se numește, jurnal de operațiuni. Exact. Lucrul acesta ar putea foarte simplu stabilit, dar, repet, cred că sub autoritatea parchetului general, care a ieșit și tocmai ne dă acest comunicat în seara aceasta, prin care ni se spune că există tot felul de presiuni mediatice și așa mai departe, cred că tocmai pentru a limita, nu știu, semnele de întrebare pe care le avem și, nu știu, poate întreținerea unor, știu eu, teorii ale conspirației în privința domnului Pârloc, să iasă și să lămurească foarte clar, nu știu, ori domnul Pârloc într-o conferință de presă, ori cineva din partea parchetului general. Avem nevoie de aceste clarificări tocmai pentru a ști. Domnul Pârloc a fost folosit, a fost exploatat, nu știu, în orb sau altfel. Domnul Pârloc a făcut acel lucru pur și simplu pentru că era de serviciu în acea seară. Ce interesant, domnul Pârloc, care e prieten cu domnul Cucoș, se nimerește să fie chiar în acea zi, în acea seară, să fie de serviciu la permanență la parchetul general. Deci, la parchetul militar. Deci, sunt foarte multe semne de întrebare care cred că trebuie, avem dreptul să ni le clarifice cineva. Da, haideți să dăm scrisoarea Vioricăi Dăncilă, pentru că manipularea și propaganda continuă, dar o face de data asta însuși premierul României, Viorica Dăncilă, care trimite o scrisoare pe 13 august, da? Deși înțeleg că e în concediu doamna Dăncilă, de pe plajele însorite, de pe unde o fi, trimite o scrisoare către liderii Uniunii Europene și nu vă citesc tot textul, că n-are rost, își amintește cu deosebită plăcere ultima întrevedere care i-a oferit prilejul de a purta o discuție sinceră și directă cu privire la situația economică. Ne spune doamna Dăncilă aici acum am stat cu investițiile străine, cu veniturile la bugetul de stat, cu un interval de 3 ani, realizările PSD-ului. Deci o dă, o ține Gaia Mațu cu realizările PSD-ului. Scrisoarea, pe surse am aflat, e adresată domnului Franz Timmermans, prim vicepreședintele Comisiei Europene, și vorbește despre întrevederea din luna iulie și după care la final, după ce ne spune cu realizările PSD-ului, doamna Dăncilă vorbește și despre întâmplările din 10 august. Și doamna Dăncilă spune așa, într-un paragraf sau chiar două, mințind cu nerușinare. Spune așa, în acest context a fost anunțată o manifestare de protest la București pentru data de 10 august, la care urmau să participe reprezentanți din diaspora românească. Pe măsură ce se apropia data evenimentului și având în vedere că obiectivele acestuia nu erau clar definite, asociațiile românilor din străinătate, inițiatoare ale manifestației, s-au retras din organizarea protestului. Asta e prima minciună. O singură asociație care era organizatoarea protestului s-a retras, că era una singură. O asociație care este fantomatică a românilor de pretutindeni, care este înființată de fost vicepreședinte la PSD Diaspora, ca să vă dați seama și de această diversiune. Astfel, evenimentul din data de 10 august nu a mai avut organizatori, scrie Viorica Dăncilă, fapt ce a dat posibilitatea participării unor manifestanți care au instigat la acțiuni violente. Au fost încercări repetate de intrare în sediul guvernului. Mare atenție! Deci cea mai mare manipulare și minciună pe care o face Viorica Dăncilă e că le spune liderilor Uniunii Europene că au fost încercări, atenție, repetate
de intrare în sediul guvernului, de forțare a cordoanelor de jandarmi și de incendierea unor obiective în spațiu public. Evident, toate acestea sunt minciuni. Nu a existat nicio tentativă de pătrundere în sediul guvernului. De altfel, oamenii erau la distanță considerabilă de sediul guvernului, ba chiar și de gardul din fața guvernului, pentru că jandarmii au păstrat niște benzi de circulație și nu le-au dat voie nicio clipă să pătrundă pe scoarul din fața guvernului, care are un gărduț metalic mai nou. În aceste condiții, forțele de ordine au întreprins demersuri de oprire a violențelor în conformitate cu legislația în vigoare, scrie Viorica Dăncilă, iar față de plângerile unor demonstranți care au reclamat faptul că au fost victimele unor abuzuri, au fost demarate anchete cu privire la faptele semnalate. Deci trec peste punctuație și limba română, fiindcă nici măcar consilierii nu pot corecta pe Viorica Dăncilă. Importante sunt ideile, deci avem până acum cel puțin două minciuni grosolane. Manifestația din 10 august a devenit un subiect de dispută politică intensă. Majoritatea liderilor partidelor au făcut apel la calm și la izolarea forțelor perturbatoare a ordinii publice. O altă minciună! O sumedenie de lideri PSD, ba chiar membri ai guvernului, da? Un domn, un june de la Secretariatul General al Guvernului, au făcut apel la violență, au vorbit despre faptul că jandarmii trebuiau să împuște pe protestatari. Parlamentari ai PSD, da, care au făcut acest apel la violență și au spus că jandarmii trebuiau să folosească muniție, domnule, să-i împuște pe aia din piață. Cu toate acestea s-au făcut auzite voci ale liderilor politici care au chemat la continuarea protestelor, aducând acuze instituțiilor statului, forțelor de ordine, respectiv celor care în toate statele membre au rolul de a proteja cetățenii față de agresiuni și acțiuni violente. Nu, pentru că de data asta acțiunile violente, multe din ele au fost comise chiar de jandarmi. Consider că aceste încercări de înlăturare pe cale violentă a unui guvern legitim pot reprezenta un precedent periculos în rândul statelor democrate. Doamna Dăncilă induce ideea că cineva a pus la cale manifestația ca să înlăture într-un fel de lovitură de stat guvernul Dăncilă. Nu, oamenii ăștia în stradă să vă spună să plecați, dacă aveți puțin bun simț, doamna Dăncilă. N-a venit nimeni să vă dea cu forța, cu mătura afară din Palatul Victoria, cum de altfel ați meritat. De asemenea, funcția constituțională de mediator între societate, forțele politice și instituțiile statului, care revine președintelui României, conform atribuțiilor din legea fundamentală, a fost ignorată de către acesta, care dimpotrivă a găsit momentul să aducă acuze guvernului și să facă un apel la continuarea protestului. Deci doamna Dăncilă îi pasează lui Iohannis, spune Iohannis e vinovat de tot ce s-a întâmplat în piață, prin urmare noi am acționat legal. Evident, e plină de manipulări această scrisoare, în termeni din ăștia diplomatici făcută. Dacă se le spună liderilor europeni care au văzut la știri, la Euronews, imagine cu jandarmii dând cu spray în piață în fața unor oameni pașnici, să le spună ce? Bă, realitățile nu stau cum le-ați văzut voi în presă. Și uite, vă spun eu ce s-a întâmplat. Da, deci eu mă întreb dacă totuși ei chiar cred că liderii de la Bruxelles se bazează pe scrisoarea lor sau e doar un joc politic pentru alegătorii lor, pentru că mă gândesc că totuși nu ar fi atât de tâmpit să-și imagineze că Juncker nu stătea undeva acolo, nu avea acces la internet și la televizor și în felul ăsta noroc că a trimis o scrisoare Dăncilă ca să afle. Dar eu aș vrea să trag o concluzie mai degrabă într-o glumă tristă. Acum 3 luni, în luna mai, pe doamna Dăncilă a luat-o gura pe dinainte și a zis că tocmai că programul guvernului este să reducă democrația. Iată că totul merge conform planului, suntem pe drumul cel bun, acum și ne apropiem de, terminăm cincinalul în 2 ani. Da, dar e surprinzător că se adresează înalților oficiali europeni, când PSD, doamna Dăncilă, Dragnea, foarte de curând, erau foarte revoltați pe Uniunea Europeană că se amestecă prea mult la București, că ar trebui să își mai vadă de treabă. Și o certau pe Monica Macovei, exact, că ne pârăște la Bruxelles și că nu-i de patriotă, da. Și că iată, nu se... Mai e o chestie absolut inacceptabilă și un afront la adresa poporului român. Doamna Dăncilă nu apare la televizor, la Gâdea, poftim, să spună ceva, să comunice oamenilor, să oprească un pic această tensiune din societate. Este, dacă vreți... Păi nu, că nu comunică niciun înalt oficial din PSD. Da, deci singurul comunicator oficial din PSD în ultima săptămână este... Dar unde sunt oamenii ăștia? Liviu Genunche Pop. Păi au fugit în munți, probabil, cel mai probabil sunt fugiți în munți. Acum încearcă cumva să facă un damage control pe această situație, neapărând absolut deloc, nearătându-și, cum să spun eu, prezența, da, tocmai pentru a nu întărâta sau pentru a nu enerva
și mai mult populația. Însă, imaginează-ți... evident că nu e normal o astfel de atitudine. Imaginează-ți un pic că după tragedia din Italia, dacă s-a prăbușit un pod de pe autostradă, premierul Italiei dă un comunicat. Sau Angela Merkel în martie anul trecut, când au fost atentatele teroriste, dă un comunicat și nu se duce la fața locului, nu se adresează națiunii. Este inacceptabil. Sigur că da, nu are niciun fel de discuție cu șefii jandarmeriei, cu șeful Ministerului de Interne și așa mai departe. Spuneai tu, Sabin, mai devreme când prezentai scrisoarea doamnei Dăncilă despre manipularea oficialilor europeni. Mi-e foarte greu să cred că la experiența pe care cei de la încercare Uniunea... De manipulare, dar e o încercare, cum să spun eu, copilărească, puerilă, dacă ăsta a fost scopul de a arăta, pentru că există atât de multe canale de comunicare. Da, nu? Exact. Uniunea Europeană și toate instituțiile importante ale Uniunii Europene au corespondențe aici în România. Toate ambasadele prin misiunile lor diplomatice transmit informări despre ceea ce se întâmplă în România. Toate țările cu care România are stabilite relații internaționale și parteneriate internaționale sunt foarte bine informate despre ceea ce se întâmplă aici. În plus, există presa care a arătat și a prezentat acele imagini despre ceea ce s-a întâmplat vinerea trecută în Piața Victoriei. Nu mai avem mult timp, dar revenim după pauză, pentru că o să vă mai arăt și reacțiile unor europarlamentar din actuala coaliție guvernamentală, care efectiv ne fac de râs cu minciunile pe care le propagă, da? Inclusiv la Bruxelles, dar și pe paginile lor de socializare. Dar vă citesc câteva titluri din presă. Evident, pe site-ul Guvernului României nu există asta. Site-ul Guvernului României se deschide cu poza doamnei Dăncilă alături de domnul Timmermans, domnul Juncker și Corina Crețu. Da? Cu asta se deschide site-ul Guvernului României. Și ultima știre din 15 august, premierul Viorica Dăncilă transmite întreaga compasiune familiilor celor care și-au pierdut viața în tragedia de lângă Genova. Deci nimic despre Piața Victoriei și ce s-a întâmplat acolo. În schimb, dacă vă citesc câteva titluri, apropo de faptul că, totuși, oficialii europeni nu citesc, domne, nu se uită la Antena 3, da? Și nu citesc evenimentul zilei. Ăia de la Uniunea Europeană, de la Comisia Europeană, se uită la televizor, citesc presa europeană. Păi vă dau exemplu, EU Observer, da? Mii de oameni protestează în București împotriva guvernului pentru a doua noapte, da? Este despre al doilea protest. În The Guardian, în ce vreți dumneavoastră, Le Figaro, deci toate publicațiile internaționale, da? Euronews, postul care este, să spunem, focusat pe ce se întâmplă în Europa, a avut imagini din piață cu violențele jandarmilor. Norica Nicolae a spus că Euronews se controla tot de băieții noștri, nu știu, da, ce, înțeles, nu știu ce a vrut, da, să spună cu asta. Controlat de băieții noștri, dar să uită domnul Juncker, Juncker Timmermans, să uită la Euronews, nu să uită la Antena 3. Trebuie să luăm pauză de publicitate, revenim imediat cu reacțiile absolut halucinante ale unor europarlamentari.